Frumoși mei pești, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre bănuți și sănătate pentru luna aprilie. Începem cu bănuții, să vedem care e atmosfera în această perioadă pentru voi din punct de vedere financiar. 6 de cupe, ceva din trecut. Un vechi proiect, un vechi job, la care ai lucrat. Ceva din trecut revine în viața ta din acest punct de vedere. Poate reiei sau te întorci undeva unde ai mai fost. Hai să vedem la ce se referă. 4 de cupe. Ești un pic scârnav, nu prea ești hotărât dacă să revii la acel trecut sau nu. 6 de bute, 3 de bute, nu știu de ce am zis 4, și rege de monede. Dragii mei, eu aș spune că e benefic, însă înainte să faci marele pas sau să te hotărăști să reiei ceea ce ai lăsat de izbeliște în trecut, e ca și cum aici se spune observă sau analizează acel ceva, că e un job, fost job, că e un proiect pe care l-ai abandonat cândva. Evaluează și vezi care e maniera în care poți să faci acum altfel, să fie nu neapărat diferit de cum l-ai făcut în trecut, ci să fie de viitor, îmi vine să spun, să fie pe termen lung, să nu mai trebuiască să abandonezi. E ca și cum e momentul să te hotărăști să hotărăști traiectoria acelui proiect să fie pe termen lung. Pentru că aici, atenție, aici vorbim despre succes și despre câștiguri. Vei avea succes și vei avea câștiguri. Dacă încă nu ești convins să reiei acel job sau acel proiect, gândește-te. Dă-ți timp. 4 de cupe nu e o carte de grabă, e o carte pe o parte e o carte a mofturelii, în care stăm și mă mai întorc în trecut, unde am fost să mă mai întorc. Evaluează un pic mai mult, pentru că e posibil să ai mai multe avantaje. Da? Să mai reiau proiectul ăla, că oricum n-a mers în trecut. Reial pentru că aici se văd alte rezultate. Însă trebuie să ai acest curaj, să spunem, sau acest nerv, mai repede vine să zic, pentru că avem bâte și bâtele reprezintă sistemul nervos. Să ai acel nerv în care să zici, de data asta nu-l mai las la jumătatea drumului sau nu îl mai las de izbeliște acel proiect. Rămân pe catarg, cum se zice la noi, da? Și atunci vei vedea rezultatele. Aici e vorba despre asta, dragii mei. Dacă e vorba de un job, să te întorci la un job din trecut, fă-o. Fă-o pentru că aici vedem creștere foarte rapidă. A fost un șef bun ăla pe care l-ai avut din ce vedem aici. A fost un șef care probabil a vrut ca tu să crești în această firmă și la un moment dat ai renunțat. Sau ce s-a întâmplat, voi știți. Ceva nu ți-a convenit, poate tu ai fost cel care ai plecat de acolo și aici vedem cum e ca și cum abia te așteaptă persoana asta înapoi. Poate fi vorba de faptul că tu poate ai plecat în străinătate, ți-ai lăsat jobul din România și acum te gândești să te întorci înapoi în România și poate că, de ce nu, du-te unde a fost ultimul tău job, pentru că acolo unde tu te-ai simțit bine și că ai știut că poți avea șanse să crești, acolo este unde trebuie să te întorci dacă acum nu îți dai seama cam despre ce e vorba.
Foarte interesant la voi aici. Hai să vedem cu sănătatea care e treaba în această perioadă. Avem roata norocului și pajul de cupe. Aș spune că este o fluctuație emoțională. Roata norocului vine cu dezechilibre într-un fel sau altul, din punct de vedere emoțional. Ori ești foarte sensibil în această perioadă. Hai să vedem la ce se referă, să vedem clarificările întâi. Cavaler de bâte. Și 7 de bâte. De emoțional și nervos simt aici dezechilibre la voi. Sunteți foarte sensibili și foarte neîncrezători. Sunteți într-o gardă totală, aș spune. Acum, eu nu știu dacă e vorba despre o recidivare, da? La unii dintre voi poate că ați trecut printr-o perioadă cu suișuri și coborâșuri din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al energiei. Ca și cum acum aveam energie, după o zi nu mai aveam energie sau după câteva ore nu mai aveam energie. Am fost o bună perioadă de timp. Roata norocului ne indică un an de zile, un an întreg, da? Un ciclu de un an. Ca și cum mă tot zbat într-o roată în care parcă, nu neapărat că nu-ți găsește problema de sănătate pe care o ai, ci vorba despre tine. Energia ta este atât de ciudată, să o numim, încât nici măcar tu nu ești conștient că ești când bine, când rău. Emoțional și din punct de vedere al energiei. Îți urcă energia, îți scade energia. Există o problemă, probabil, pentru unii dintre voi există o problemă, dar poate fi doar o problemă, nu știu, poate de anemie sau poate de alte, nu știu, alte slăbiciuni în corp. În afară de anemie, nu știu ce poate să mai fie. Sistemul nervos și sistemul emoțional, din cauza emoțiilor atât de intense care au existat în ultimul an, probabil, în tine ceva s-a declanșat și de-aia când apare roata norocului pe sănătate poate vorbi despre o recidivare. Ceva din trecut, prin care ai trecut, din punct de vedere al sănătății, e ca și cum se accentuează sau se reîntoarce în viața ta ca să-ți atragă atenția că există din nou aceeași dinamică în aceleași stări ca în trecut. Când ești calm, când te apucă nervii. Când ești empatic, când ești cumva așa. Sunt stări. Pot fi psihologice sau, mă rog, poate ai trecut printr-o depresie, de ce nu? Aici vorbim despre stări. Stări care revin în viața ta și cărora tu trebuie să le... Nu neapărat să le pui frână, ci trebuie să vezi unde e limita, pentru că aici ca și cum parcă nu se termină stările. Nu ies din stările astea de un an de zile. Și aici e vorba despre limită, frână. Trebuie să fac ceva, să îmi dau seama că în mâinile mele probabil stă ca eu să ies din stările astea. Dacă eu nu mă pot frâna singur, nu știu să ies din roată și cad în energii fluctuante, nu refuz aici niciun fel de ajutor, pentru că 7 de bâte este cartea nuului. Suntem tentați să spunem nu. Nu, n-am nevoie să mă ajuți, n-am nevoie de terapie, n-am nevoie de... Da?
N-am nevoie să mă duc la medic, lăsați-mă în pace. Deci aici este un fel de autoapărare, să spunem, da? Însă tu, dacă îți observi stările, vei vedea că degeaba încerci să refuzi să mergi să te cauți, ci că mai repede ar trebui să lași garda jos, să conștientizezi că începi din nou să intri în această roată și că e momentul să începi tu să iei atitudine. Da? Să-ți depășești acele limitări, acel impuls de a spune nu vreau să fac terapie, nu vreau să fac aia, nu vreau să mă la medic și să te duci. Pentru că aici este vorba despre ceva emoțional și ceva pe sistem nervos. Da? Nu pot să zic altceva. Da, dragii mei, cam asta e. Mă opresc aici, nu vreau să iasă lungi etalările. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!